Aliona! Aliona! Fata s-a trezit, neînțelegând imediat de ce în fața ei se află fața îngrijorată a Inei. Ce s-a întâmplat? Ești bine? Da, îmi pare rău. Aliona s-a uitat în jur, puțin confuză. Da, s-a cufundat în gânduri, pur și simplu s-a pierdut în ele. Se mai întâmplă. Ina, care cunoștea această stare mai bine decât oricine altcineva, s-a așezat din nou pe locul ei. Dar tu ai pauză până la 2? Da. Aliona a aruncat o privire la ceasul de mână și s-a grăbit să împingă scaunul. Ce naiba! Dacă nu ajunge la locul de muncă în 5 minute, Oleg Nicolaevici va avea cu siguranță câteva observații sau o amendă. Fugi, eu plătesc, apoi mă duci undeva. Vlasova nu s-a grăbit, oricum Serghei urma să vină după ea în aproximativ 20 de minute. S-au înțeles, totul, trebuie să plec. Sărutând-o rapid pe prietenă pe obraz, Aliona a ieșit din cafenea, grăbindu-se să se întoarcă la muncă. Cerințele codului vestimentar, care impuneau să apară exclusiv în fustă sau pantaloni negri și cămașă albă de firmă, nu erau tocmai enervante, dar nici nu aduceau o plăcere deosebită. Și dacă mai luăm în considerare că partea frumoasă a colectivului de muncă trebuia să poarte pantofi cu toc de cel puțin 5 cm, devenea clar că un bărbat a inventat această uniformă. Pentru că niciunei femei nu i-ar veni în cap să oblige fetele să sară pe tocuri timp de 10 ore. Uneori, după o zi de muncă foarte obositoare, Aliona, întinsă cu picioarele ridicate și strângând din dinți din cauza durerii arzătoare din tălt, își promitea sieși că a doua zi va renunța să mai muncească în acest loc. Căci nu era vorba de bani, adică nu doar de ei. Putea trăi și lucrând de acasă. Ina a spus corect că nu sunt atât de mulți traducători buni din japoneză în Rusia, care să stăpânească nu doar terminologia de afaceri, ci și cea tehnică. Și Aliona Smirnova a mers la acest salon mai degrabă pentru a nu deveni o eremită clasică, care trăiește în rețea și iese pe stradă doar în cazuri extreme. O Volvo uzată a frânat, lăsând-o pe Aliona să treacă, deși semaforul arăta încă doar verde intermitent. Dând din cap în semn de mulțumire șoferului conștient, fata a traversat strada, grăbindu-se să ajungă la locul de muncă la timp. A reușit doar cu ajutorul unei minuni. La biroul consultantului, deja se afla un vânzător senior cu o bucurie ascunsă, aruncând priviri la cifrele strălucitoare ale ceasului de deasupra biroului cu cărți electronice. Când Aliona, reușind cu greu să ajungă exact la timp, a intrat pe ușa salonului, expresia mulțumită a dispărut de pe fața lui Oleg Nicolaevici, ca aurul din bijuteriile ieftine chinezești. Aliona, parcă nu te-ai grăbit. Pauza de prânz este destul de lungă, ai fi putut veni mai devreme. Bărbatul s-a oprit în fața lui Smirnova, rostogolindu-se de pe călcâi pe vârfuri și privindu-o pe fata puțin obosită cu un ton care părea bâlând, dar lăsa o senzație neplăcută de reproș. Și-a folosit dumneavoastră doar când încerca să le transmită subordonaților prostia lor și propria sa genialitate. Data viitoare voi încerca să mă întorc mai devreme. Căci a înțeles de mult că este inutil să te contrazici cu acest idiot. Era mult mai simplu să facă pe cineva care a fost impresionat de cuvintele lui și să continue să acționeze ca înainte. În trecut, fiind idealistă, Aliona ar fi încercat să demonstreze adevărul, dar acum înțelegea perfect. Pe nimeni, în afară de ea însăși, nu o interesa. Așa că, pentru Nerhi, era mai simplu să ignore astfel de ironii. Să sperăm, Aliona. Mulțumit de această supunere, Oleg Nicolaevici s-a mai învârtit puțin în jurul locului ei de muncă și, neavând nimic altceva de criticat, a ieșit să fumeze. Idiot! Svelana, colega Alionei, nu a spus cu voce tare, amintindu-și de sistemul de supraveghere recent instalat, dar, înclinându-și capul, a pronunțat clar acest compliment cu buzele. Aliona a oftat ușor, dar în suflet a fost de acord. Părea că are o soție deșteaptă și frumoasă. Copii, slavă Domnului, seamănă cu mama. Ce altceva îi mai trebuie? Să se afirme? Atunci du-te și fă-ți carieră. Nimeni nu te oprește. În schimb, bărbatul a preferat să rămână în această poziție, aducând subordonații la ticăloșie nervoasă și gânduri neplăcute, în care apărea figura conducerii și, fără să vrea, cădea pe capul lui o cărămidă. A reușit să mănânce? Da, mulțumesc. Aliona s-a distrat cu o fată care nu a primit un bon de plată de la terminalul de plată mobilă. Rezolvând această problemă, Aliona, profitând de absența clienților și a șefului, s-a așezat pe un taburet înalt, mai potrivit pentru un bar decât pentru un salon de telecomunicații, dar cu decoratorul nu se putea discuta,
trebuia să folosești ce ai. Deci modul în care Aliona, destul de mică, în fusta strâmtă până la genunchi, cucerea scaunul înalt, ar fi putut fi arătat pe bani. Aici e liniște? Păi, dacă ar fi fost. Svetlana a suflat părul blond de pe frunte și a încetat să mai simuleze o activitate profesională intensă, mutând pliantele publicitare pe birou. Îți amintești, când ai plecat, eu îi făceam băiatului un smartphone? Ei bine, el l-a lăsat să cadă pe asfalt când a ieșit pe ușă. Ecranul s-a făcut țândări, iar bateria a sărit până la coșul de gunoi, iar băiatul a rămas în stare de șoc. Așa că acest neîndemânatic a strâns totul și a început să se plângă, spunând că l-a cumpărat cu o fisură. Astfel de povești se întâmplau, dacă nu în fiecare zi, atunci destul de des, așa că Aliona nu a înțeles prea bine neliniștea colegei, a respins-o. Și mai este atât de mult timp până la sfârșitul zilei de lucru. Groaznic. Da, și el a început să se laude, amenințând cu prietenii lui cei tari. Ei bine, Timur a chemat securitatea noastră, ei l-au liniștit rapid pe băiat. Și de ce te agăți atunci? Păi, acest idiot a promis că va afla unde locuiesc. Svetlana s-a încruntat și a suspinat greu. De parcă a mai auzit asta de multe ori. Câteodată sunt tot felul de nebuni, dar totuși e puțin înfricoșător. Înțeleg. Să o însoțească. Nu că Aliona o considera pe colega ei o prietenă, mai degrabă o cunoscută bună. Dar îngrijorarea fetei era perfect de înțeles. Cine știe, poate că tocmai acest psihopat nu a mințit și chiar va încerca să-și satisfacă natura sa anormală în acest fel. Crezi că ne vom descurca împreună? Azi mă va lua Eugen. Te vom însoți. Aliona nu voia să-l deranjeze pe iubitul ei, mai ales că era necesar, dar în situația lui Svetlana, oricine ar fi putut fi, așa că fata a decis să-l implice pe Vlasov. Și lui Oleg Nicolaevici nu i-ar strica să-i reamintească că Aliona, de fapt, nu era chiar atât de liberă. Aruncând rapid un mesaj, cerându-i să vină la ora 8 seara pentru a-și lua iubita, Aliona a dat din cap, fără să deschidă buzele, căci totul devenea din ce în ce mai obositor. Și această muncă monotonă, și o rutină care o înghițea tot mai adânc. Poate că ar trebui să caute un alt loc. Căci are în spate o universitate umanitară, poate ar trebui să încerce. Desigur, nu o vor angaja ca profesor, nu este profilul potrivit, iar ea nu are experiență, dar poate ar trebui să se uite. Problema banilor nu era acum o preocupare pentru ea. După ce Aliona a semnat un contract cu o companie care avea ca partener o firmă din țara soarelui răsare, ar fi putut renunța la această muncă, dar s-a obișnuit prea mult în cei 2 ani și jumătate cu autodisciplina, fără a-și oferi timp pentru gânduri și mișcări inutile, încât apărea greșit să nu meargă undeva dimineața. Da, cine ar fi spus acum 5 ani că fetița tatei, care obține aproape tot ce dorea cu un simplu gest, va trăi o viață normală obișnuită, fără petreceri toată noaptea, competiții de street racing pe asfaltul umed al drumului spre aeroport și călătorii de 2 ori pe an la reduceri în Milano și Paris, nu ar fi crezut. Și dacă cineva ar fi început să o convingă că Aliona va începe să-i placă toate acestea, ar fi crezut că a înnebunit. Telefonul a sunat scurt, anunțând un mesaj primit. Eugen era în stilul său. În loc să se limiteze la un ok standard sau, am înțeles, literele s-au aranjat într-un cum dorește doamna mea. Și să nu uiți să aduci și munca? Tu, mai întâi, adu-te pe tine. Și nu uita să ai un zâmbet pe față când îți vezi iubita. Va fi și ea acolo? Vorbă lungă. Așadar, acum mai trebuie să reziste o zi, să nu se confrunte direct cu Oleg Nicolaevici, care, de altfel, are un nume de familie foarte sugestiv, Durov, și să nu adoarmă la locul de muncă. Eugen a sosit exact la timp, adică cu un sfert de oră înainte de închiderea salonului. Aliona și Svetlana aproape că începuseră să înjure persoana neplăcută, din cauza căreia trebuiau să se tărască obosite pe tocuri, iar sosirea lui a fost primită ca o veste despre o primă neașteptată. Vlasov nu s-a complicat, așa că, ajungând în încăpere, a sărutat-o pe Aliona pe obraz, a făcut cu ochiul lui Svetlana și a început să-l preseze pe Oleg Nicolaevici cu inteligența sa. Ce să mai spun, Eugen știa să-și folosească creierul ca un profesionist. De data aceasta, s-a apucat de Durov cu întrebări despre subtilitățile platformei iOS și despre avantajele și dezavantajele sale în comparație cu nenorocirea numită Android. Desigur, seniorul a explicat cât a putut, dar și Vlasov nu era chiar un nepriceput în ceea ce privește gadgeturile noi. Așa că, lăsând acești mastodonți să decidă care aplicație mobilă este mai bună, fetele au plecat în spatele scenei pentru lucruri. E drăguț, așa-i?
Svelana își aranja părul, rotindu-se în fața oglinzii. Când mă gândesc la prima dată când a venit aici, nu trebuie. Aliona verifica dacă nu a uitat nimic la muncă. Pentru că a tras foarte tare de fermoarul genții, aproape că l-a rupt cu un zgomot. Eu, când îmi amintesc, mă cutremur. Ce e mai frustrant? Eugen nu s-a bătut nici măcar cu 1 milimetru de la indicațiile ei, a venit și a privit-o cu bâlândețe. Doar că a venit nu cu 15 minute, ci cu 2 ore înainte de închidere, iar tot restul timpului a umblat după Aliona, urmărind-o cu privirea ca un vițel îndrăgostit. De unde a văzut această expresie de față atât de stupidă, Aliona nu știa. Dar în fata ei se nășteau unele suspiciuni că s-a pregătit special pentru acest rol citind câteva melodrame lacrimogene. Dacă băiatul s-ar fi aruncat în fața ei pe genunchi cu un text despre săruturi pasionale și ochi arzători, l-ar fi strangulat cu mâinile ei, fără să se miște din loc, dar Eugen nu a exagerat, deși a nervat pe toată lumea prezentă, de la ea însăși până la paznic și femeia de serviciu. Când, după ce a căzut cortina, Aliona a încercat să lovească mașină, Vlasov, îndepărtându-se de ea ca de o muscă enervantă, a trecut cu calm. Ei bine, tu ai spus să acționeze conform instrucțiunilor, fără nicio autoimplicare. Totul era cumva stabilit. Se uita îndrăgostit? Se uita. Își arăta bucuria? Își arăta. Ce nu-i convenea? Băiatul. Te-ai comportat ca un idiot surd. Aliona a realizat că, chiar dacă l-ar strânge cu ambele mâini de gât, nu ar putea să-l stranguleze complet, așa că a încetat să mai încerce să-i facă rău fizic. Exact. Eugen s-a încruntat din tot corpul. Ai mâinile reci, ar fi trebuit să te încălzești înainte de a mă apuca de gât. Dar nu mai face zgomote amenințătoare. Astăzi am acționat așa cum mi-ai spus, iar mâine, așa cum trebuie. Vei simți imediat diferența. Și conducerea probabil a înțeles deja că e mai bine să nu te amesteci cu un astfel de psihopat. Aliona s-a mai liniștit puțin și s-a așezat din nou pe scaun. Nu se știe ce s-a întâmplat cu tine, poate te-ai aruncat. Și unde mă duci? Dar dacă ne urmăresc? Te uiți la materiale secrete în timpul liber. Aliona a reușit în sfârșit să-și pună centura de siguranță, care îi împiedica încercarea de a ajunge la șofer, iar bipul computerului de bord a încetat. Apropo, este un serial drăguț, dar nu l-am revăzut, nu am timp. Acum vom avea o cină romantică. Măcar voi mânca normal, căci Serghei a fost astăzi atât de nervos. Trebuie să-mi aduc sora înapoi, altfel simt că se va termina prost. Mașina s-a oprit în fața unei cafenele mici, care se ascundea timid printre arbuști. Sunteți gata? Mirele, se pare, a terminat să-l supună pe Durov moral, s-a băgat pe ușă și s-a tras imediat înapoi, aproape că a primit o lovitură de geantă. Aliona, parcă nu te-am mai văzut cum îți ridici ciorapii. Svelana a chicotit, iar Smirnova a ridicat doar ochii în sus, neputând să creadă. Nu, Vlasov s-a comportat complet conform obligațiilor asumate, dar asta nu înseamnă că avea dreptul să intervină într-un moment atât de intim. Suntem gata. Fata și-a aranjat fusta și a șchiopătat spre ieșire. Hai să mergem. Și eu nu vă voi deranja. Se vedea că îi dorește foarte mult să ajungă acasă, dar nu era sigură că Eugen va susține ideea de a traversa jumătate din oraș prin aglomerația de seară. Nu te voi deranja, a spus Vlasov, stând fără rușine la ușă. Grăbiți-vă. Da. Zburăm. Porumbelul meu cu aripi cenușii. Aliona, sub privirea nemulțumită a lui Oleg Nicolaevici, de pe fața căruia nu se ștersese încă rumeneala, se întreba ce i-a spus Eugen. A ajuns la nișanul parcat chiar la ușă. Ia, colegă! Băiatul a scos din sub scaunul din dreapta balerini, pe care Aliona îi uitase mașina lui săptămâna trecută, pentru care a fost răsplătit cu o privire recunoscătoare. Comoara mea! Spre surprinderea tuturor, s-a agățat nu de Vlasov, ci de pantofi. Iată, și după asta mai fă gesturi nobile. Eugen a deschis ușa din spate pentru Svelana. Încărcați-vă, zâne! Fetele nu au așteptat o invitație repetată și s-au așezat pe locurile lor. Aliona s-ar fi așezat cu plăcere pe bancheta din spate, dar nu trebuia să iasă din rolul de îndrăgostiți, așa că s-a așezat pe scaunul din dreapta, imediat îngropându-se în meniul radiului. Aliona, acum îmi vei strica toate setările. Nimic. Apoi le vei regla. Cum poți asculta asta? Aliona a decis să nu se facă că este o doamnă foarte elegantă și, aruncând balerinii pe podea, s-a urcat pe scaun cu picioarele.
Ușor. Eugen conducea cu o mână, iar cu cealaltă se apăra de încercările Alionei de a schimba stațiile de radio. Ce groază! Pentru un bărbat este nenatural să asculte Michael Jackson. Și să-i cânte chiar mai mult. A încercat să facă ceva cu mâna, dar nu a reușit să găsească cuvintele. Deci, crezi că la conservator merg doar homosexualii să asculte muzica lui Tchaikovsky? Vlasov a reușit totuși să-și păstreze dreptul de a asculta vocea regelui muzicii pop, dându-i o palmă glume Alionei, care se întindea spre radio. Băieți, dacă ai merge cu voi, nu ar mai fi nevoie să mergi la circ. Svetlana, așezată pe bancheta din spate, râdea în tăcere. Se părea că sunt căsătoriți de 10 ani. Câți luni sunteți împreună? 2. 3. Eugen a aruncat o privire nemulțumită către Aliona, care a răspuns simultan cu el. Nu-i da atenție, avem mici neînțelegeri politice în această privință. Aliona consideră că de la oficializarea acordului, dar explic în limbaj juridic, nu te mai strâmba. El a atins vârful nasului ei, care se încruntase. Iar eu de atunci, când am decis că vom fi împreună. Când v-ați cunoscut? Svetlana, care iubea, ca toate fetele, să asculte poveștile de dragoste ale altora, aproape că a sărit de pe locul ei. Acum 3 luni, Aliona a respirat adânc. Colega era o fire romantică, așa că se va mulțumi cu această scuză. Dar pentru viitor, această întrebare trebuie discutată. De ce nu au stabilit termenele? Oh, cât de drăguț! Svetlana a oftat, ridicând ochii. Ați avut atât de mult noroc. E pur și simplu super. Asta a murmurat Eugen foarte încet, dar cu o intonație afirmativă, pentru a crea impresia că este de acord. Aliona s-a limitat la o tăcere profundă, sperând că colega va interpreta asta ca o tăcere de fericire. A durat mai bine de 40 de minute să o ducă pe Svetlana acasă. Pentru orașul lor, care, comparativ cu capitala, era pur și simplu scandalos de gol, era un record. Au reușit să prindă doar 2 blocaje. Restul, Eugen le-a ocolit pe niște căi secrete, cunoscute doar de el, dându-se drept un localnic. Totul, am ajuns. Curțile cu fântâni, închise între 3 blocuri de 5 etaje, nu erau locul său preferat de petrecerea timpului, așa că băiatul s-a grăbit să o conducă pe fată până la intrare. Mulțumesc foarte mult! Svetlana, care reușise să se odihnească puțin, a căscat și și-a frecat ochii, uitând complet de rimel. Scuzați-mă că a trebuit să fac ocol din cauza mea. Fără probleme. Așa cum se spune, câinele nebun nu face un ocol de 7 verste. În timp ce încerca să înțeleagă ce a spus el, Vlasov a reușit să se întoarcă la volan și să se îndrept spre casa Alionei. Mulțumesc că m-ai ajutat. Astăzi un idiot m-a speriat cu adevărat. A obosit să se mai ocupe de sistemul său acustic, iar acum fata, întorcându-se spre oglinda retrovizoare, își agăța sistematic cerceii pe care îi scosese dimineața. Această cerință de aspect Aliona nu o plăcea deloc. Și era interesată de ce toate interdicțiile și reglementările se aplică doar părții feminine. Ce fel de discriminare este asta? Poate că ar trebui să-ți găsești un alt loc de muncă? Eugen s-a uitat atent la pasagera sa. Astăzi ai avut noroc, dar mâine un astfel de idiot ar putea veni cu un pistol. Vrei să te ajut să găsești un loc de muncă normal? Deocamdată nu e nevoie. Așezând cercei pe locurile lor legale, a dat din cap, scuturându-și părul aranjat. Dar îi mulțumește pentru ofertă. E pur și simplu oribil. Au continuat să meargă aproape în tăcere, schimbând doar observații leneșe despre creșterea numărului de oi și capre pe drum, și discutând puțin despre cum să treacă mai bine, să se bazeze pe faptul că blocajele s-au dispersat deja și să meargă pe un drum scurt sau, pentru siguranță, pe un traseu lung. Soarta a decis pentru ei. Ocolul acela a fost închis din cauza unei noi avarii la conducta de apă, așa că au fost nevoiți să se tărască prin centru. Aliona, din cauza ta întârzi la întâlnire. Eugen nu se plângea, dar era evident nemulțumit. Tu ai fost de acord. Nu te mai plânge acum. Nu e ca și cum ar fi fost un piton de care te-am salvat sâmbăta trecută? Deși era puțin neplăcut să audă că este transportat ca un bagaj, Aliona a reacționat destul de calm la această afirmație. Nu era un cuplu adevărat, doar se acopereau unul pe altul și, desigur, fiecare avea viața sa. Uneori, îi era interesant să se gândească ce ar fi fost dacă această farsă ar deveni realitate. Nu, serios,
Cum ar fi să fii cu Vlasov nu ca o fată de conveniență, ci ca una adevărată? Și imediat ajungea la concluzia că l-ar strangula în câteva zile. Nu pentru că băiatul împrăștie șosete și nu coboară capacul toaletei. Despre prima știa sigur că era adevărat. În legătură cu a doua, era în ignoranță fericită. Pur și simplu nu putea să-l imagineze pe Eugen concentrându-se pe o singură fată. Chiar au avut o dispută pe această temă, deși în glumă. Vlasov susținea cu patos că dacă va întâlni pe cineva care îl va iubi cu toate ciudățeniile lui, va fi fidel ei, ca lebăda care s-a aruncat după iubita sa de pe o stâncă. Aliona râdea, sugerând să caute o pretendentă pentru inima lui și alte organe interne printre entomologi. Era prea diversă fauna din capul lui. Nu, ea nu mai sună și nu mai scrie. El a oftat, amintindu-și cum Aliona a jucat o scenă de gelozie în fața unei fete insistențe. Și-a promis atât de natural că îi va smulge toate părul încât chiar și Eugen a crezut. Sincer, când Smirnova a făcut cu ochiul în mijlocul scenei, băiatului i s-a ușurat inima. Numai să ții cont, am consultație mâine. Nici o salvare și apărare a onoarei tale și a statutului de fată necăsătorită. Fata a căscat și l-a bătut ușor pe Eugen, care își sprijinea palma pe volan. La gradul de bunătate, ești imediat după tovarășul Beria. În sfârșit, mașina s-a oprit în curtea Alionei, dar fata nu a vrut să-și întârzie șoferul, simțind compasiune pentru el. Puține fete ar accepta să aștepte un băiat care întârzie deja cu 15 minute. După ce s-au despărțit, Aliona s-a îndreptat obosită spre casă, urcând încet scările și gândindu-se la oferta lui Eugen. Cu fiecare minut, raționalitatea acestui pas devenea din ce în ce mai evidentă. Probabil că ar trebui să accepte, nu va fi mai rău. Scoțând cheile din geantă, Aliona deja își imagina cum se va așeza în baie și va citi noul thriller mistic de Stephen King, dar s-a oprit, neajungând la țintă cu aproximativ o jumătate de metru. Ușa de la intrare a apartamentului ei era puțin deschisă. Fata s-a oprit, simțind cum oboseala se dizolvă sub asaltul adrenalinei care i-a intrat în sânge, chiar și genunchii au început să tremure puțin. Dar mintea a început să funcționeze extrem de clar și precis. Nu se știe dacă este cineva acolo sau nu, dar nu trebuie să intre, asta e sigur. Probabilitatea că Aliona a uitat să închidă ușa când a fugit dimineața la muncă nu era luată în considerare. Da, nu se deosebea de majoritatea oamenilor, adesea neputând să-și amintească toate acțiunile efectuate automat, dar dacă a mers de 5 ori să verifice dacă a închis fierul de călcat, era bine că s-a schimbat în balerini moi, căci în pantofii oficiali ar fi făcut zgomot pe podeaua de beton ca un cal de regiment pe platou. Făcând câțiva pași, fata a privit cu atenție în deschiderea ușii puțin deschise. Compararea, tăcerea mormântului îi plăcea cu obstinație, dar tocmai aceasta i-a venit prima dată în minte. Și din această cauză a devenit și mai înfricoșător. În plus, a apărut o senzație neplăcută, ca de la o privire răutăcioasă în spate. Chiar a simțit cum pielea de pe ceafă o înțeapă. Privind în jur, părea că s-a liniștit. Aceleași uși familiare ale apartamentelor vecine. 2 în față și una lângă al ei. Probabil, doar paranoia. Neeliberând din pumnul strâns un bunc de chei, unul dintre care îl ținea între degete, pentru a lovi ca cu un pumnal, dacă cumva ar fi fost atacată, Aliona a scos rapid telefonul mobil din geantă, privind cu oarecare nedumerire la palma ei tremurândă. Nu putea fi numită o fată turgenieviană, capabilă să leșine la vederea celei mai mici pericole. Acum tremura, ca în convulsii, complet s-a dezvăluit. Contactul necesar l-a găsit imediat. Bine că a sunat pe el cu puțin timp în urmă. Dintr-un motiv oarecare, nu i-a venit în minte să sune la 112. Probabil din cauza stresului. Hai repede, că după intersecție stau polițiștii, te amendează pentru conversația fără cască. Mi-au dat jos tentarea săptămâna trecută, așa că nu te poți ascunde. Eugen. Ușa mea este deschisă. Aliona s-a îndepărtat de intrarea în locuința ei și s-a sprijinit de balustradă. Acum nu o interesa prea mult curățenia lor, ci doar genunchii, care cu câteva minute în urmă tremurau, acum începuseră să se clatine. Ei, închide, a găsit problema. Nerăbdarea și chiar o mică ironie răutăcioasă ar fi determinat-o în altă situație să închidă telefonul. Dar acum a lăsat această ironie să treacă pe lângă urechi. Ușa de intrare era deschisă, iar dimineața cu siguranță o închisese. După o secundă de pauză, s-a auzit scârțâitul frânelor și expresii mult mai puțin melodioase și decente. A intrat acolo? Se pare că, pe lângă alte neplăceri auto,
Vlasova aștepta în zilele următoare și o scrisoare de fericire pentru depășirea vitezei. Nu, stau pe platforma de la scară. Bravo! Și acum ia-ți picioarele în mâini și coboară repede pe scări. Nu te apropia de lift. Ai înțeles? Bine-ți, Aliona, așa cum i s-a spus, a început să coboare și nu închide telefonul. Vorbește cu mine. Auzi? Aud. Și despre ce? Mintea mi-a fost dată peste cap. Aliona nici nu știa ce temă să aleagă pentru discuție și a fost în mult mai înfricoșătoare situații. A fost implicată în accidente auto de mai multe ori și a stat câteva zile sub protecție cu interdicție totală de a ieși din casă și de a se apropia de feronerie. La tatăl ei, atunci s-a desenat un conflict serios cu criminalitatea locală, dar acum, chiar și despre deducerile fiscale pentru persoanele cu venituri mici din Republică poți să te rogi. Doar nu tăcea, ca să știu că nu te-au lovit în cap din colț. Mersi. M-a consolat. Cu fiecare treaptă trecută, Aliona se simțea puțin mai bine. Și acum, pe lângă aceeași frică, simțea și furie față de cel care a încălcat inviolabilitatea casei ei, față de circumstanțe, dar cel mai mult, față de ea însăși. Ce isterie e asta? S-a transformat complet într-o ruină, dar nici să se întoarcă nu era deloc rațional. Aici nu se punea problema. Totul, te văd. Nișan verde închis s-a oprit în fața intrării. O noriță de praf abia se ridica, pregătindu-se să se așeze pe capota mașinii, iar șoferul a sărit deja din mașină. Ce faci? Normal. O să trăiesc. Aliona, în sfârșit, a realizat că trebuie să pună telefonul în geantă, dar imediat s-a răzgândit. Probabil, trebuie să chem poliția. Nu ai sunat încă? Nu, Aliona s-a uitat în jur și a râs nervos. Ea însăși nu se aștepta să se sperie atât de tare. Nu înțelegea nimic. Liniștește-te. Asta e normal. Eugen a tras-o pe prietenă, îmbrățișând-o cu grijă. Dar a făcut bine că nu s-a dus să verifice. Cine știe, poate că ei nu au plecat încă. În timp ce el suna la secție și explica situația, Aliona s-a liniștit complet. Chiar dacă din casă au scos totul, nu se gândea să se supere din cauza lucrurilor. Toate astea sunt nimic, atâta timp cât pe ea nu o ating. Dar faptul că în apartamentul ei, unde fata a ales cu grijă fiecare detaliu al interiorului, era cineva străin, nu doar o deranja, ci o enerva. Voia să mârâie și să bată cu pumnul în perete. Se simțea ca și cum ar fi fost profanată. A ști că o mână străină a atins lucrurile tale personale, că o nenorocire a examinat și a atins ceea ce tu ai obișnuit, formându-ți micuța lume confortabilă și caldă, te dezorientează? Aliona, ești bine? Probabil, pe fața ei s-a reflectat ceva care l-a alarmat nu doar pe Eugen, ci și pe polițistul care s-a apropiat cu câteva minute în urmă. Aici, fără îndoială, au avut noroc. Servitorul se întorcea acasă, iar el locuia în blocul vecin, când a fost sunat din partea de urgență cu cererea de a verifica apelul primit. Desigur, ar fi trebuit să trimită un grup operativ, având în vedere că proprietara locuinței afirmă că a fost o intrare prin efracție, dar, ca pe ghinion, toți angajații erau ocupați. Poate, să urcăm sus? Aliona, deși încerca să-și controleze negativitatea, tonul fetei era departe de a fi prietenos. Dar hai să mergem. Polițistul, un băiat nu prea înalt, aproape mai tânăr decât Aliona, își ducea gâtul subțire, care se agita în gulerul uniformei, ca un castravet într-un borcan, și a înclinat capul în direcția intrării. Aliona a scos mâna grea, pe care Eugen nu s-a obosit să o îndepărteze de pe umărul ei, și a pășit prima în încăperea întunecată, pregătindu-se să facă drumul invers. Urcarea la etajul ei nu a durat mult, deși fata a întors cu încăpățânare spre scări, ignorând liftul, dar pe ultimul zbor de scări s-a oprit puțin. Dar nu voia să mai vadă din nou această imagine. Totuși, există un cuvânt trebuie. Așa că, luând o gură de aer, fata a trecut aproape alergând ultimele trepte și din nou, ca și la ultima ei venire, s-a oprit, fără a ajunge la ușa care era închisă. Nu așa, nu doar închisă sau trântită de curent. Mânerul încuietorii era plasat într-o anumită poziție și ușor apăsat în ușă, iar asta înseamnă un singur lucru: hoții nu doar că au dispărut până la apariția ajutoarelor, ci au și închis ușa pe toate încuietorile. Ce naiba! Eugen s-a uitat la acest miracol cu aceeași expresie ca și proprietara apartamentului. Poate că a fost închisă de vânt? Și cheile s-au întors singure, iar apoi au fost scoase din fanta.
La perechea lor de oi s-a adăugat și a treia, polițistul. Doamnă Smirnova, glumiți? Nu cu 20 de minute în urmă, când am urcat aici, era deschisă. În timp ce mă așteptam, a ieșit cineva din bloc? Vlasov i-a luat cheile, pe care fata continua să le strângă în pumn. Taisi Fiodorovna de la etajul 3 a ieșit să se plimbe cu Marc, nu a vrut să se opună, nevrând să fie prima care trece pragul propriei locuințe. Trebuie să-i întrebăm, poate au văzut ceva. Polițistul și-a tras căciula pe ceafă, devenind dintr-o dată asemănător cu un lup slăbit din ei. Stai puțin. Taisi Fiodorovna are aproape 90 de ani și este aproape oarbă. Aliona a privit cu atenție cum Eugen deschide succesiv toate încuietorile. Cheile se întorceau suspect de ușor, fără a se bloca, ceea ce doar întărea suspiciunile rele. Iar Mar. Nu am idee, dar el cu siguranță nu vă va spune nimic, pentru că este un pudel. Împinând cu grijă ușa mascată de lemn, a aruncat o privire în hol. Desigur, în întunericul deja adâncit nu se putea distinge prea bine, dar părea că nu era nimeni acolo. În schimb, a văzut clar cizmele străine de femeie. Stați aici! Nevoia de a nu se băga în apartament era scrisă pe fața servitorului cu litere mari, dar situația obliga. Așa că, apucând singurul instrument de muncă și apărare sub forma unei mari meape din piele, ca un scut medieval, polițistul a pătruns cu prudență în coridor. În timp ce reprezentantul ordinii publice avansa încet pe teritoriul ostil, Eugen, apucând-o pe Aliona de cot, a dus-o câțiva pași mai departe. Te joci cu mine? Șoapta a fost, deși nu tare, dar destul de iritată. Nu am nimic mai bun de făcut, Eugen. Era deschisă. Aliona simțea din ce în ce mai mult o presimțire neplăcută. Totul în această situație stupidă era greșit. În primul rând, hoții de apartamente de obicei acționează ziua. Seara riscul de a întâlni pe cineva din locatari este prea mare, iar nimeni nu ar lăsa ușa deschisă. De ce să atragă atenția suplimentară? Asta, pe lângă faptul că nu are nimic de furat. Bine, să ascultăm ce va spune polițistul nostru. Vlasov nu știa cum să interpreteze acest truc al Alionai. Părea că nu este predispusă să joace atât de stupid, iar implicarea poliției în această afacere nu era rațională. Grupul operativ ar putea să considere apelul fals. Dar nu erau nici măcar urme de fracție, nici măcar de prezență a unor persoane străine. Așa că băiatul se afla în confuzie, care s-a transformat rapid în furie, când fata care nu l-a așteptat a trimis un SMS cu un refuz furios de a se întâlni cu un astfel de neserios. Dar nu a început să-și exprime pretențiile. Poate că, într-adevăr, acolo s-a ascuns cineva. Dacă ar fi știut că va ieși o astfel de nebunie, ar fi filmat-o cu telefonul mobil, dar nu s-a gândit la asta de la început. Aliona s-a sprijinit cu spatele de peretele vopsit, de un roz murdar, fără să se îngrijoreze de curățenia lui. Ce contează? Cu această cămașă albă o va spăla mai târziu. Nu este nimeni acolo. A ieșit polițistul din hol, speriindu-o nu doar pe Aliona, ci și pe Eugen, care nu se aștepta la o asemenea rapiditate din partea servitorului. Dar, se pare, că ați fost jefuiți. Apartamentul este aproape gol. Fata a încetat să mai șteargă hainele și bunurile publice și s-a dus să afle ce a pierdut din ceea ce a câștigat cu greu. Spre surprinderea Alionai, totul era la locul lui. Da, locuința făcea o impresie ciudată din cauza practic absenței totale a mobilierului. Nu s-a obosit să cumpere nimic, în afară de minimul necesar pentru viață. Nu a ținut bani acasă, doar în conturi. Nu a cumpărat televizor, din principiu. Nu era nimic de văzut, iar laptopul, uite, colțul lui iese de sub pat. Știți, totul este la locul lui. A mai verificat odată totul, dar nu a găsit nicio urmă de prezență străină. O nebunie totală. Totul era la aceleași locuri unde se afla dimineața. Chiar și brățara de argint aruncată la capătul patului, pe care Aliona o respinsese dimineața, hotărând să se descurce cu un pandantiv modest și un inel discret, nu a dispărut nicăieri. Fata, poate, ți s-a părut că ușa era deschisă? Polițistul acum se uita cu un sentiment de superioritate masculină asupra nebuniei feminine, pe care nu putea să-l ascundă. Ei bine, s-au muncit, așa că i s-a părut. Îmi pare rău, dar nu. Fata a așezat cu grijă geanta pe birou și a mai verificat odată apartamentul. Nu știu cum să explic, dar aici a fost cineva. Chiar miroase diferit, nu ca de obicei. Neștiind cum să-și dovedească propria raționalitate,
s-a întors nervoasă. Și nu se poate descrie ce anume o îngrijora. Dar Aliona știa cu siguranță că aici a fost cineva. Era la nivel instinctual, poate, în anticipație. Ei bine, îmi pare rău, dar nu poți atașa mirosurile la declarație. Poate că nu ai scos gunoiul dimineața? Polițistul a deschis meapa și a scos o foaie. Totul este clar. Acum vom scrie că apelul nu a fost lăsat fără atenție, dar ușa ați uitat să o închideți singură. Te vei căi și vom uita totul. Altfel, va trebui să răspunzi pentru huliganism. Nu mai deranja oamenii ocupați cu apeluri false. Dar nu este fals. Și cizmele de femeie. Eu nu aș purta așa ceva niciodată. Cu forță a trântit ușa din baie, unde a mai aruncat o privire în căutarea confirmării cuvintelor ei. Calmează-te. Nu trebuie să te aghiți. Aha, hoții au venit, s-au plimbat prin apartament, dar nu au luat nimic. Apoi au închis ușa, au lăsat cizmele și au plecat. Ce ciudat! Bine, nu te certa. Eugen s-a pus între polițistul care își pierdea răbdarea și Aliona, care se încrunta. Poate că putem rezolva asta cumva pașnic. Ei bine, nu este permis. După aceste cuvinte, Vlasov, apucând reprezentantul organelor de ordine de cot, l-a dus în bucătărie pentru a șopti intim. Despre ce anume era vorba? Fata, desigur, își dădea seama, dar acum o îngrijora altceva. Cine și cu ce scop a decis să-i facă așa? Dacă s-ar fi întâmplat în orașul natal, ar fi fost altceva. Acolo avea o mulțime de dușmani, o întreagă mulțime, fără a mai vorbi de pur și simplu răutăcioși. Dar aici, unde s-a mutat relativ recent, trăiește liniștit și pașnic, nu deranjează pe nimeni, nu se bagă în certuri, nu are nici măcar un iubit. Mersi pentru înțelegere. În timp ce Aliona, stând în mijlocul dormitorului, încerca să înțeleagă în ce s-a băgat, Vlasov deja își lua rămas bun de la polițist, care a intrat în situație și nu a cerut acte justificative. Adică, se întâmplă tot felul de lucruri. Va suna el la secția de poliție, va explica totul, și nu sunt necesare niciun fel de rapoarte. Toate cele bune. A salutat polițistul fata și s-a îndreptat spre ușă. Și ție la fel. Așteptând să plece polițistul binevoitor de pe teritoriul ei, Aliona s-a întors spre prietenul său, care părea o noriță de furtună. Desigur, aștepta să audă multe lucruri frumoase, dar cuvintele lui au încheiat întreaga gamă de culori a acestei zile urâte. Și de ce ai făcut această comedie? Eugen. Fata nu s-a mai justificat sau nu a încercat să demonstreze ceva. De ce? Dacă nu sunt dovezi, iar el nu este dispus să creadă pe cuvânt. Ce? Eugen? Bine, mi-a fost neplăcut că întâlnirea s-a anulat, dar e tolerabil. Dar cu polițiștii s-a implicat degeaba. Vlasov a alergat prin cameră, a privit pe fereastră, a aruncat o privire în spatele dulapului. Și s-a oprit chiar în fața ei. Când ai concediu? Poate că ar trebui să te odihnești câteva zile? Nu asta era problema. Chiar și ironia polițistului nu era atât de jignitoare ca această neîncredere. Nu mă plâng de vedere, și am văzut clar că aici a fost cineva. La sfârșitul frazei, aproape că a început să strige. Ciudat. De obicei, era mult mai calmă și mai stăpânită, iar această incertitudine și evidentă anormalitate a ceea ce se întâmpla o scotea din minți. Nu striga, a spus băiatul, dând din cap și zâmbind cu un aer protector. Bine, să considerăm că nu ți s-a părut nimic. Atunci întrebarea, de ce? Ai lingouri de aur sub saltea? Sau ești fiica nelegitimă, dar iubita sultanului din Brunei? Nu te juca, și așa mi se umflă capul. Aliona a închis ochii, încercând să înțeleagă cu ce scop ar putea cineva să intre la ea. Să fure? Aici, mai degrabă, uitându-se la goliciunea apartamentului, hoții ar fi scuipat de supărare și ar fi plecat. Atunci de ce? Nu știu. Probabil, trebuie să schimb încuietorile. Ei bine, schimbă-le, nu va fi mai rău. Eugen a suspinat greu, privind fata supărată, și deja cu un gest obișnuit a mângâiat-o pe creștetul întunecat. Bine, nu te mai gândi la asta. Mai bine dormi, că ai cercuri sub ochi, ca un panda. Dacă noaptea ți se va părea că cineva intră la tine, sună. Așa că voi face o sesiune de exorcism. Mersi că ai venit. S-a îmbrățișat cu brațele, încercând să-și ascundă dezamăgirea acută. Căci nu a mințit niciodată și nu a fost ipocrită în interacțiunea cu el, iar această neîncredere, desigur,
nu va distruge prietenia lor. Dar o crăpătură fină aproape imperceptibilă a apărut. Aliona a pierdut prieteni de mai multe ori și știa bine asta. Bine, rămâne să sperăm că totul se va îmbunătăți cu timpul și că nu va exista o ruptură. Îmi pare rău. Da, bine, se mai întâmplă. Dar părea că nimic rău nu se întâmplă cu nimeni. Este chiar mai bine că a sunat și nu a încercat să se bage singură. Bunul simț este încă la locul lui. Mersi pentru compliment. Chiar dacă a încercat să-și păstreze o față neutră, dacă este nefericită, măcar o expresie prietenoasă tot a ieșit cam așa. Pleacă, deja e târziu. Bine, te iau mâine? Nu, mă voi descurca singură. Poate ai dreptate. Trebuie să mă aerisesc. Aliona s-a oprit lângă ușă, așteptând ca Eugen să-și pună pantofii, iar ea studia cu atenție ușa. Nici o zgârietură, niciun defect. Oricine ar fi venit la ea, se pare că avea chei. Iată și un băiat deștept. Vlasov s-a îndreptat și se pregătea să plece, dar s-a oprit pe prag, privind-o cu atenție pe Aliona. Dar nu ai o prietenă apropiată care rămâne acasă când tu pleci la muncă? Nu sunt cizmele ei? De la aceste întrebări și priviri, s-a simțit ca și cum ar fi fost arsă pe dinăuntru. Nu din emoție, anticipare sau excitație, ci din rușine. Chiar și buzele i s-au strâns. Dar a reușit să le strâmbe într-un fel de zâmbet și a clătinat din cap în tăcere. Aliona, nu trebuie. Și pentru viitor. Nu am de gând să mai revin la subiectul prietenei apropiate. Noapte bună. Fără a încerca să asculte scuzele, Aliona a închis ușa cu calm, fără zgomote și alte isterii. Asta înseamnă că s-a înșelat. În prietenia lor nu mai este o mică crăpătură, ci o fisură completă. Vântul nu-i dădea pace ramurilor teiului care creștea pe fereastră, făcând ca umbrele să se miște constant pe pata luminoasă a luminii de la felinarul de pe stradă. În altă zi, Aliona nu le-ar fi dat atenție, odihnindu-se după o zi destul de tensionată, dar acu, nu doar neînțelegerea, ci și presimțirile rele și, ce păcat să te temi, erau motivul. Fata nu putea scăpa de senzația amară a ceva foarte asemănător cu trădarea. Desigur, nu puteau fi considerați prieteni foarte apropiați cu Vlasov, se cunoșteau prea puțin, dar o astfel de neîncredere, mai ales suspiciunea de întoarceri, o jignesc profund. Aliona a șters de câteva ori nasul, fie din cauza fricii trăite, fie din furie, fie din acest sentiment de trădare. Și cu o săptămână în urmă, Eugen, cel mai probabil, ar fi sărit în apărarea prietenei, iar acu, deși într-o oarecare măsură, era chiar bucuroasă că totul a devenit evident. Mult mai neplăcut ar fi fost dacă astfel de lucruri s-ar fi descoperit atunci când între prieteni s-ar fi stabilit relații cu adevărat de încredere. O rafală puternică a îndoit teiul frumos, făcând ca copacul subțire să bată jucăuș cu o ramură în fereastră. În trecut, Aliona ar fi zâmbit sau s-ar fi amintit că ramurile trebuie tăiate pentru a nu sparge geamul în timpul unei furtuni, dar astăzi fata era pe alertă, pentru că cel care a reușit să intre în casa ei odată, poate să o facă din nou. Până dimineața, a suna firma care a instalat ușa era inutil și nici nu se știa dacă vor putea veni mâine. Dacă au multe comenzi, totul ar putea dura câteva zile, dar încă câteva nopți fără somn pur și simplu nu va rezista fizic. Desigur, Aliona s-a încuiat în dormitor, dar dacă ușile masive și, așa cum au spus vânzătorii, fiabile de la intrare nu l-au împiedicat pe necunoscut să pătrundă, a spera la această apărare fragilă era naiv. Așezând un scaun pentru siguranță la ușă, Aliona s-a culcat totuși în pat, chiar și fără să se dezbrace. Chiar și cuțitul adus din bucătărie pentru tăiat carne l-a pus lângă ea, deși și imagina cu greu cum l-ar folosi în caz de pericol, dar apropierea unei arme o liniștea puțin. Eugen a sunat de 2 ori. De ambele ori s-a scuzat, spunând că nu a vrut să o jignească și a propus, până când nu schimbă încuietorile, să se mute pentru câteva zile în apartamentul lui, iar el va locui în această perioadă la părinți. La rugămințile de iertare, fata a răspuns standard, nu-i nimic. Dar ideea de a schimba locuința a respins-o imediat. Toată noaptea s-a întors și s-a întors, ascultând sunetele străine, iar cu cât se concentra mai mult, cu atât îi se păreau mai suspecte diverse foșnete. În cele din urmă, aproape de zori, furioasă și cu ploapele umflate de oboseală, fata a plecat în bucătărie, înțelegând că oricum nu va adormi. Deja nu mai era frică, toate emoțiile asemănătoare cu ea au fost înlocuite de iritare. Să bea o cană de cafea nu a îndrăznit, temându-se de un infarct. Iar Aliona nu voia să facă un astfel de cadou dușmanilor, hotărând din pură răutate să trăiască până la 100 de ani. Și,
În general, îi era deja greață de orice băutură. Așa că, încercând să-și pună gândurile în ordine, a început să frământe aluat pentru tort. Desigur, ideea de a se ocupa de coacere la 5 dimineața ar fi întărit înconjurătorii în anumite probleme cu psihicul. Dar tocmai când mâinile erau ocupate cu o muncă obișnuită și măsurată, era cel mai bine să aduni faptele disparate într-un tablou general. În timp ce freca ouăle cu zahărul până la alb, Aliona a revizuit din nou datele disponibile. În apartamentul ei a fost cineva. Acesta este un fapt. Ei bine, sau atunci putem suna imediat bunii unchi cu cămăși de forță. Așadar, prin default, să presupunem că este rațională. Adăugați vanilie la vârful cuțitului. Stătea pe stradă lângă o bancă, în acest timp a ieșit doar o bătrână cu un câine. De aici rezultă, ori aștepta undeva mai sus, până când Aliona și colegii ei intrau în apartament, ori se ascundeau la cineva dintre locatarii blocului. Da, cu asta e mai complicat, având în vedere că în clădire sunt 12 etaje, iar ea locuiește la etajul 3. Pe platforma de la scară sunt 6 apartamente, primul etaj fiind nelocuit. Aritmetica elementară a dat o concluzie neplăcută, 65. În cei 2 ani de când s-a mutat aici, părea că nu s-a certat cu nimeni. Cine știe? Poate că cineva a păstrat o supărare. Chiar și aceeași Taisia Fiodorovna, la prima întâlnire, Aliona i-a spus că are o fetiță minunată la lesă. Bătrâna a protestat furios că este băiat. Întrebând de ce atunci pudelul are o fundiță roz pe creastă, fata nu a vrut să spună. Bine, toate astea sunt prostii. Dacă nu a dispărut nimic, atunci de ce să intre în apartament? Că i-ar fi putut lăsa ceva. Aliona s-a gândit imediat, așa că a verificat totul cu mare atenție și ieri. Nimic, în afară de cizmele de femeie, un strat subțire de praf sub comodă și o cercei pierdut acum aproximativ 6 luni, care s-a dovedit a fi în spatele mașinii de spălat, nu a găsit. Poate că a căutat prost? Deși a vorbit singură era chiar mai rău decât a gătit la răsărit, Aliona totuși a întrebat cu voce tare. Dar pentru a ști unde să caute un posibil cadou neașteptat, ar fi bine să înțeleagă ce anume a fost lăsat. Fata a lins lingura, murdară de cacao, și s-a strâmbat. Din nou, producătorii de făină au adăugat. Așa că, să ghicești asta poate până la albastru. Aici este nevoie de cineva care să gândească logic. Privind la ceas, Aliona a respins gândul de a suna chiar acum. Ina, ca o fetiță bine crescută, nu se va supăra de trezirea la 5:30 dimineața, dar Serghei s-ar putea foarte bine să se supere. Și îl poți înțelege. Numai ce a ajuns la femeia iubită, iar ea este smulsă din mijlocul nopții. Totuși, Aliona nu intenționa să devină cauza unei certuri între îndrăgostiții care abia au găsit un limbaj comun. Terminând de frământat aluatul, fata a pornit cuptorul, astfel încât să se încălzească bine, acum putea să se ocupe de cremă. Punând masa albă și groasă într-un bol adânc, s-a gândit cine ar mai putea să o ajute să se descurce cu această problemă. Ca din senin, primul care i-a venit în minte a fost Eugen, dar nu voia deloc să apeleze la el. Și nu era sigur că Vlasova dormea. Dacă cu o seară înainte i-a venit o idee interesantă, ar putea, așteptând să adoarmă iubitul, să se strecoare în altă cameră și să se agite la computer. Lăsând deoparte smântâna, care din cauza bătăii intense era pe cale să se transforme în unt, și ștergându-și repede mâinile umede, Aliona s-a îndreptat spre dormitor pentru laptop. Așteptând să se încarce tehnologia și să clipească prietenos semnul Wi-Fi activ, a deschis Skype. Iconița arăta că prietena ei nu era online. Dar asta nu însemna nimic. Când Ina lucrează, adesea activează modul ascuns. După ce a trimis o solicitare, Aliona s-a uitat în jur. Camera era inundată de lumina cenușie liliacee a dimineții. Chiar dacă ar fi vrut, nu era nimic care să sugereze o prezență străină. Dacă nu ar fi fost mirosul greu, pe care fata l-a putut descifra doar după ce au plecat atât polițistul, cât și Eugen, ar fi început să se îndoiască dacă ușa deschisă era reală sau nu. Acest parfum îl recunoscuse din multe. Apa de colonie masculină a unei mărci destul de cunoscute. În timp ce se gândea la preferințele olfactive ale hoților de astăzi, Ina a răspuns. A apărut un mesaj că abonatul este online. Vlasova arăta puțin dezordonată și somnoroasă, dar i-a zâmbit prietenoasă, de parcă comunicarea la o astfel de oră era o distracție zilnică pentru ele. Salut, Aliona, de ce nu dormi? Mă gândesc. Aliona, privind la ochii iritați și roșii ai Inei, a căscat larg.
De ce nu a putut să doarmă noaptea? E o treabă bună. Cu ce pot să te ajut? De fapt, tocmai pentru asta o deranja. Aliona s-a întins direct pe podea, punându-și un pumn sub bărbie. Poți să-mi acorzi câteva minute? Desigur. Asta se referă la ambele întrebări, atât la ajutor, cât și la timp. Ce trebuie să fac? Mulțumesc. Ai vorbit ieri cu fratele tău? Nu s-a întâmplat ceva cu Eugen? Ina s-a tensionat vizibil. A iertat deja înșelătoria cu un e-mail provocator anonim din partea unui membru drag, deși încă făcea pe supărată, ca să nu se relaxeze. Nu, el este bine, doar am întrebat. Acum îți voi contura un tablou abstract, iar tu îmi vei spune ce părere ai despre asta. Bine? Ei bine. Hai. Vlasova și-a mutat și ea laptopul pe podea, căci, după cum se știe, un exemplu prost este contagios. Câteva secunde, Aliona a contemplat doar genunchii rotunzi ai prietenei și șorturile ei de pijama cu pisicuțe desenate pe ele. Totuși, Serghei este un original. Ca să nu-și piardă imaginația pe calea deja trasată, Aliona și-a amintit că situația este serioasă. E timpul să se preocupe de propria siguranță, nu de viața intimă altora. Din lipsa de somn, astfel de gânduri îi vin în cap. Așadar, imaginează-ți situația. O persoană ajunge acasă, ușa apartamentului este întredeschisă. Evident, cheamă poliția, așteaptă la intrare. Împreună cu autoritățile vine și prietenul său. Când urcă după 20 de minute, se dovedește că apartamentul este încuiat pe toate laturile, nimic nu a dispărut, nu este nimeni, dar în hol stau cizme feminine străine. Ina, încruntându-se, a tăcut puțin. Această persoană era trează și chiar relativ lucidă. O altă pauză. Îl cunosc? Înțelegând că trebuie să vorbească deschis, Aliona a suspinat. Eu sunt. Ești bine? Vlasova s-a ridicat imediat, îngrijorată, gata să meargă la prietenă la prima cerere. Da, soare, sunt bine. Ce părere ai despre asta? Numai sincer. Ina, gândindu-se profund, și-a jucat cu vârfurile părului puțin crescut. Poate că nu este corect din punct de vedere logic, dar eu te cred. Cine are chei de rezervă de la apartament? Nimeni. Aliona până în acel moment nu își imagina cât de mult o rănea și o apăsa neîncrederea celor din jur. Și acum părea că povara s-a ușurat de 2 ori în seiful băncii, împreună cu documentele pentru apartament și câteva mărunțișuri. Bine e să acceptăm ca dat. Atunci cine a avut acces la cheile tale? Amintește-ți tot. Iubitorii, prieteni, colegi. La muncă, lucrurile sunt păstrate în dulapuri individuale. Aliona a jucat cu cerceii, iar aceștia au sunat plăcut melodios. Cei cu care se deschid la cătele cu o pilă de unghii? Dar de ce tocmai cu pila? Acolo este nevoie de un clips de birou. Aceasta a fost o poveste reală. Aliona a rupt odată o cheie, iar câteva zile, seiful cu lucruri personale a fost deschis cu ajutoare improvizate. Dar mă îndoiesc că totul vine de acolo. Evident, avem propriile noastre neînțelegeri, dar să ajungem la astfel de măsuri extrem. Bine, să ne gândim mai departe, apoi ne vom întoarce la toate momentele suspecte. Iubitorii, nu. Aliona și-a amintit pe toți cei care au avut acces la trup, deși nu a fost nevoie să se străduiască prea mult. În ultimii 2 ani au fost 3, și s-a despărțit de toți destul de demult și pe căi amiabile. Prieteni? Dintre cei care au acces constant la apartament, Eugen și, completează, eu. Ina a notat ceva în carnetul pe care l-a pus lângă laptop la începutul interogatoriului. Acum nu căutăm motive de supărare, ci analizăm toate variantele, rude. Aliona și-a amintit din nou de vizita aceea a Alionai cu câteva zile în urmă. Nu, atunci cheile erau în geanta de lângă pat, iar sora nu a intrat cu siguranță în dormitor. Exclus. Nu a dispărut nimic. Judecând după cum Vlasova devenea din ce în ce mai sumbră cu fiecare minut, situația nu-i plăcea deloc. Da, am verificat tot. Nu a fost nimic adăugat. În orice caz, nu am găsit obiecte străine, în afară de cizme. Dar ai inspectat totul cu atenție în dormitor? Da, eu aș mai verifica o dată. Judecând după literatura de detectivi, tocmai acolo se ascund urmele principale ale nelegiuirilor, Ina s-a gândit. Totul este destul de rău. De ce? Nu știm motivele. Pe scurt, nu există acel cuptor de la care să poți dansa. Hai să facem așa.
Lucrezi astăzi? Da, de la 2. Ina a ridicat ochii pentru o secundă. De parcă încerca să descifreze răspunsurile la întrebările care o frământau. Se pare că nu au apărut revelații cu litere de foc pe tavan. Acum mă duc în bucătărie să pregătesc micul dejun. Când Serghei va pleca la muncă, vin imediat la tine. Mulțumesc. Te voi aștepta. Aliona a oftat, amintindu-și de cuptor. Bine că nu a reușit să pună tava, altfel ar fi fost aproape de un incendiu. În timp ce se ocupa de coacere, din minte nu ieșea fraza prietenei despre legătura dintre urmele infracțiunilor și dormitor. Pornind cuptorul, a decis să inspecteze din nou dormitorul. Cât de surprinsă a fost când a descoperit o notiță mică ascunsă sub pernă. Era scris: "Îmi pare rău că mi-am lăsat cizmele la tine. Mă voi întoarce mâine să le iau." În timp ce făcea clătite, Ina încerca să înțeleagă ce anume nu-i plăcea în povestea alei, în afară de lucrurile evidente și de faptul că cineva a intrat în apartamentul ei. Că acel prieten era fratele, Vlasova a înțeles imediat. Întrebarea era alta: de ce nu a sunat? Ori Eugen a avut o criză de nervi, ori știe ceva ce ea nu știe? Fata a încercat mental să-și organizeze gândurile. Bine, intrarea în locuință este un fapt frecvent. Iată, în dormitor doarme unul care a intrat în apartamentul ei. Lipsa oricăror urme este ceea ce îngrijorează. Și aici se impun două concluzii. A dispărut ceva mic, la prima vedere neobservabil, dar foarte valoros, sau distrag atenția de la altceva, de exemplu, aruncând cizmele. Și asta este o idee. Când se întâmplă așa ceva, atenția se dispersează și poți rata un eveniment pe care în altă situație nu l-ai fi ratat niciodată. Bună dimineața! Mâinile masculine ei s-au așezat pe talie, apropiind-o mai aproape de el, iar buzele calde s-au lipit de ceafă, îndepărtându-i părul prins în coadă. Mirosul era fantastic. Salut! Toate gândurile despre hoții ciudați și despre aruncări neînțelese au dispărut imediat. Să te așezi la micul dejun. De fapt, nu mă refer la mirosul clătitelor, ci la tine. Serghei a oprit aragazul, lăsând ultima clătită subțire să zacă singură în tigaia care se răcea. Te-ai trezit de mult? Nu foarte. Ina și-a înclinat capul, încercând să se ferească de atingerea gâdilătoare. El știa cum să facă astfel încât sărutul pe același loc să fie nu doar plăcut, ci și gâdilător. Dar oprește-te! Și aminți, nu este frumos. Serghei a încetat să o tortureze pe gât și a întors-o cu fața spre el. M-am trezit cu 1 oră și jumătate în urmă. Nu era în pat. Dar tu și Aliona nu aveți timp să vorbiți? Pur și simplu nu am putut dormi. Aminți, desigur, este rău, dar nu pot spune că s-a trezit încă la 3:30 pentru a termina programul început ieri. Data viitoare trezește-mă. Vom sta trezi împreună. Bine, cum? Atunci nu va mai avea timp pentru dezvoltările computerizate. Da, ea este acum temporar liberă. Sesiunea a încheiat-o, iar practica va începe doar în 2 săptămâni. Apoi poate să mai doarmă și ziua. Dar Serghei dimineața merge la muncă. Și când va dormi? Trebuie să pleci în 1 oră. Așează-te, mănâncă. Nu a o lua pe Ina pe umăr era extrem de simplu. Nu doar că pe partea masculină era un avantaj semnificativ de masă, dar fata nici nu se opunea. Mă duce vulpea, a recitat Vlasova, amintindu-și de o poveste din copilărie. Ce vulpe ești tu? Eu sunt lup, mare și înfricoșător. Chiar și numele se potrivește. Nu a vrut să-și arunce povara cu forța pe pat, ca Ina să nu se lovească, așa că a așezat cu grijă plapuma mototolită. Victima nu s-a opus, îmbrățișându-le imediat cu brațele și picioarele și căzând pe el. Te vei întârziat la muncă, la fel ca în toată săptămâna trecută. Stabilitatea este semnul măiestriei. Și în general, taci când te seduc. Și ce? Deja? Taci, taci. A mânca stresul este dăunător. Aliona a oftat greu și aproape cu dezgust s-a uitat la bucata de tort nedecupată de pe farfurie, dar era foarte bun. Ina tocmai își lingea lingura murdară de glazură de ciocolată. Îmi dai rețeta mai târziu? Îți voi dărui tortul împreună cu farfuria. Când Vlasova a apărut pe ușa apartamentului, răsuflând și puțin înroșită, primul lucru pe care l-a verificat a fost ușa. A alergat pe casa scării și, fără motiv, a urcat câteva etaje și abia apoi a intrat în apartament. Acolo, procedura de inspecție și alte mirosuri s-au repetat, notițele au primit o atenție deosebită,
după care Ina s-a adâncit în unele calcule și schițe, diagrame atât de complexe încât și un diavol ar putea să-și rupă piciorul. Aliona nu a deranjat această activitate demnă, înțelegând perfect că prietena ei a intrat în procesul de gândire. Așa că a pus liniștit ceaiul și a servit masa. Tortul nu se muiase complet, dar acestea erau deja detalii, la care fetele care nu au avut timp să mănânce nu au acordat atenție. Nu, eu vreau să-l coace singură. Îți voi da rețeta. Mai bine spune-mi la ce te-ai gândit. Ina s-a ridicat în tăcere de pe scaun și a început să spele farfuriile. Spălând cu grijă ceramica albă cu un model de ochi de pisică delicat, fata și-a încruntat sprâncenele și a tras de câteva ori colțul buzelor. Așa, destul cu speriatul meu. Aliona a luat de la ea o farfurie curată și a închis robinetul. Ești foarte rău, nu? Sincer să fiu, nu foarte bine. Vlasova a încetat să se mai facă că este clar văzătoare în timpul unei sesiuni de comunicare intergalactică și s-a întors spre Aliona. Dar nici nimic deosebit de rău. Uite. Se pare că cineva a avut și, cel mai probabil, are încă acces în apartamentul tău. Nu ai schimbat încă la cătele? Nu am avut timp. Hai să mergem în cameră. Acolo va fi mai convenabil să discutăm. Pentru Aliona, bucătăria a fost întotdeauna un loc, dacă nu fericit, atunci măcar confortabil, și nu dorea să-și întunece colțul personal de liniște cu astfel de discuții. Ina nu a vrut să se contrazică și, după un minut, s-a așezat la capul patului lat, punându-și brațul îndoit sub cap. Dar, cu toate acestea, nu doar că nu ai suferit, dar nu ai văzut pe nimeni. De aici se poate concluziona, te sperie. Dar cui îi pasă de mine? Să recunosc, o astfel de idee îi venise și ei în minte, dar a respins-o ca fiind puțin probabilă. Dar asta este o altă întrebare. Și aduce cu sine o altă. Timpul. 10 dimineața. Despre ce vorbești acum? Fie că mintea era ocupată cu asimilarea caloriilor consumate, fie că lipsa de somn și-a spus cuvântul, dar fata nu a reușit să înțeleagă ce vrea să spună prietena. Nu mă refer la asta. Hai să explic pe un model matematic. Așa mi este mai ușor. Chiar și pe o formulă chimică. Uite aici. Ina a deschis carnetul pe o pagină nouă. Asta ești tu. În mijlocul paginii a apărut un cerc. Asta este cercul tău social. Lângă el au apărut și alte cercuri. Nu ai avut cunoștințe noi în ultima vreme? A fost venirea surorii rătăcite, pe care nu am văzut-o de 3 ani. Asta se consideră? Pur și simplu așa sau cu un scop? Să o invit la nuntă. Ei bine, un motiv respectabil. A stat mult aici. Vlasova, gândindu-se, și-a bătut buzele cu creionul. Ei bine, vreo 20 de minute. Aliona a simțit ceva asemănător cu entuziasmul. Este interesant cum să gândești logic? Oricât s-a străduit, nu a reușit să se abată de la supărarea pe Eugen, nici de la frică și furie, iar Ina s-a oferit singură ca suspect, pentru că așa este corect. Panopticul se odihnește. De aceea a venit din Vladivostok. Nu este mai simplu să trimiți un mesaj sau un e-mail? Știi, la asta nu m-am gândit. Și totuși, să parcurgi o astfel de distanță doar pentru a transmite această veste? Și asta în condițiile în care, cu siguranță, sora nu intenționează să vină la nunta ei. Desigur, mai există varianta că a vrut să vadă fața celei mari când află că fostul ei logodnic se pregătește să devină soțul Alinei. Așadar, o lăsăm ca variabilă. La seria de zerouri s-a adăugat o cruce. Pe mine și pe Eugen mă consider constantă, pentru că nu există motivație, iar noi avem alibi. Eu am fost cu Serghei, iar fratele nu putea fi în 2 locuri în același timp. Aliona doar a ridicat ochii. Și ce ar trebui să înțeleg din asta? Pagina desenată reprezenta ceva asemănător cu bilele de biliard împrăștiate cu câteva cruci pe periferie. Se pare că cei din jurul tău nu au motive pentru astfel de acțiuni. Concluzia. Cineva lucrează din exterior. Dar în ultimii 3 ani nu a interacționat cu nimeni, așa că apare criteriul principal al acestei sarcini, timpul. Ceva se întâmplă chiar acum, din cauza căruia au decis să te sperie, iar acum gândește-te bine cu ce ar putea fi legat. Nu am prins în acest model matematic. Aliona s-a lăsat pe pernă. Încercând să urmeze sfatul Inei, din păcate, mintea nu refuza să funcționeze, dar nici nu oferea variante acceptabile. Acum adunăm date, iar apoi le vom organiza în schemă. Să continue. Ce schemă? Nu a lăsat un apel la ușă. Aliona,
Răsucind în minte faptele prezentate de prietenă, a mers să deschidă. Pe prag stătea un bărbat tânăr și atrăgător. Era îmbrăcat într-un costum elegant de culoare gri închis, cămașa albă strălucea frumos pe fața sa bronzată, iar în mâini ținea un coș cu flori. Îmi cer scuze pentru deranj, a început el. Căutam sora mea, care ieri, din greșeală, a confundat ușa și a intrat la voi, lăsându-și cizmele aici. Nu cumva ați văzut-o? Aliona a înțeles că acesta era fratele vecinei ei, care, se pare, întorcându-se de la o petrecere, a confundat apartament. Este ca și cazul cu Eugen Lucașin, din ironia sorții sau cu ușurință, a gândit fata. Și și-a amintit că ușile ei și ale vecinei au fost instalate de aceeași firmă, și anume în aceeași zi, așa că cheile ar fi putut fi confundate sau ar fi putut fi date identice. Cu un zâmbet și ușurare, i-a explicat politicos că sora lui, se pare, a greșit într-adevăr ușa și i-a propus să-i returneze cizmele. Tânărul a zâmbit recunoscător și a urmat invitația ei de a intra în apartament. Acolo, ea l-a prezentat surorii sale, rugându-le să repete din nou povestea cu sora. Împreună au râs de temerile lor și au discutat despre variantele teoriilor conspirației în societatea modernă. Începând să se cunoască, Maxim, așa se numea străinul, a recunoscut că se află într-o situație dificilă, dacă nu chiar fără ieșire. Problema era că, până nu de mult, a lucrat ca inginer geolog în masivele de taigea din Siberia de Vest, o muncă bună, în principal, bine plătită. Și nu cu mult timp în urmă, rămânând în urma grupului său, a dormit în taigea. A adunat lemne uscate, a aprins un foc, ca să nu-i fie atât de înfricoșător singur. În general, o activitate obișnuită. S-a băgat în sacul său de dormit și a adormit pe o mică poiană. A adormit repede, deoarece în timpul zilei s-a obosit umbălând prin taigea, iar în jur era o liniște deplină. Numai zgomotele nocturne ale pădurii. Și în mijlocul nopții, dintr-o dată, a auzit un sunet ciudat. Un sunet complet nebun, imposibil. A fost atât de înghețat, încât a sărit în picioare. A auzit râsul unui copil. Un râs de copil strident din adâncurile pădurii. Era de ce să se sperie. A sărit și a alergat spre sunet. Și vede pe o poiană vecină, printre copaci, se mișcă un tren de metrou. Așa i s-a părut. Un adevărat tren. Farurile străluceau, orbindu-le. Ar fi putut rămâne fără ochi dacă nu s-ar fi protejat la timp cu mâna. Feroneria strălucea galben, oamenii din interior. Și toate acestea în tăcere deplină. Niciun zgomot de motor, niciun zgomot de roți. Într-o tăcere totală, acest tren a ieșit pe poiană și, fără grabă, a dispărut în partea cealaltă a pădurii. Maxim a rămas pe loc. Inima era gata să se oprească, iar oamenii din feronerie păreau a fi oameni vii, vorbeau despre ceva, dar fără să se audă. Trenul trece vagon după vagon pe lângă el, iar el vede, în ultima fereastră a ultimului vagon, un copil de 7 ani care se uită la el. Se uită, arătând cu degetul și râzând. Și râsul acesta se aude, o tăcere atât de profundă, încât Maxim a auzit bătăile inimii sale și acel râs de copil. Trenul a dispărut în pădure, iar râsul s-a auzit tot mai încet, până când a tăcut în depărtare. Maxim s-a întors înapoi la focul stins și a adunat repede lucrurile și a alergat neîncetat până la tabăra de bază. A doua zi, aproape în stare de inconștiență, a scris o cerere de demisie și a cumpărat un bilet de avion. A perceput această viziune ca un semn de sus, un semn care îi spunea că trebuie să-și schimbe viața în bine fără întârziere, adică să se gândească mai mult și să aibă grijă de cei dragi, de copii, în general de oamenii din jur. Și acum este aici, în centrul Rusiei. Iar astăzi a avut pur și simplu șansa norocoasă de a se întâlni cu fermecătoarea vecină a surorii sale, care, așa cum el speră cu tărie, nu va refuza să ia cina cu el în semn de recunoștință pentru că nu îi poartă pică surorii sale neascultătoare. Aliona Lucava s-a uitat la tânărul bărbat, apoi a îndreptat privirea spre prietena sa. Ina a dat din cap ușor. Cu plăcere. Aliona și Maxim au petrecut o seară minunată într-unul dintre restaurantele orașului, pe care doamna, ca cunoscătoare a tradițiilor locale, l-a ales singură. Maxim a însoțit-o acasă, iar Aliona, temându-se de acest moment, nu a avut niciun indiciu că ar dori să fie nepoliticos sau să ceară o ceașcă de cafea, dimpotrivă. El a mulțumit pentru seara minunată petrecută și a sărutat-o cu delicatețe pe mână, întrebând despre posibilitatea de a continua această comunicare plăcută a doua zi. Desigur, a primit permisiunea pentru asta. Relațiile s-au dezvoltat rapid.
După câteva zile, nu își imaginau cum ar putea să petreacă o zi întreagă fără să se vadă. Totul mergea spre o continuare naturală. Și totuși, evaluând noblețea lui Maxim și galanteria curtenitorului său, ea simțea că încă nu-l cunoaște suficient de bine. În natura acestui băiat se ascundea ceva neexplorat, ceva animalic. Nu este de mirare, s-a gândit ea, cât timp a petrecut în taigea sălbatică. Într-o seară, după ce au petrecut o seară plăcută la prietenii alei, a urcat la ea. Aliona a deschis ușa într-un fel nou, privindu-se la dezordinea obișnuită lăsată de dimineață. O cană de cafea nespălată stătea în continuare pe masă. Sutienele și topul atârnau de spătarul canapelei, iar lângă aceste obiecte de toaletă se înălța un teanc de reviste și texte traduse din japoneză. Îmi pare rău pentru dezordine, a spus ea, sperând să-l conducă pe Maxim în bucătărie și să-l lase acolo pentru a face puțin ordine. Dar nu. Maxim a ales imediat canapeaua și părea că nu observă sutienul dantelat roz atârnând la o jumătate de metru de obrazul său. A luat cea mai de sus revistă și a început să o răsfoiască liniștit. Și la tine? Aruncându-i o privire fugace, a observat el. Când este totul în ordine, de obicei da. Dar îmi place mai mult când nu este în ordine. S-a desprins de revistă. Nimic nu dezvăluie caracterul unei femei mai bine decât dezordinea din apartamentul ei. Urăsc curățenia sterilă, ca în spital. Aceste flori proaspete din vază, câteva bestsellere pe masa de cafea. Totul este atât de previzibil și gri, încât îmi strânge dinții. Prefer o femeie reală într-un apartament real, nu o fotografie standard a unei case exemplare dintr-o revistă glossy. Din privirea lui și din felul în care au fost spuse aceste cuvinte, a făcut-o să tremure. O undă caldă i-a inundat obrajii când Aliona a realizat că stă în fața lui într-o rochie de seară. S-a simțit nesigură din cauza dorinței de a merge să se schimbe, dar nu a reușit să se forțeze să treacă pe lângă Maxim în dormitor. Între timp, oaspetele s-a întors la răsfoirea revistei, iar Aliona a suspinat cu ușurare. 3 linguri de zahăr și mai multe smântână. Te rog. Nu ridicându-și privirea, a spus el încet. Oaspete? Se adresa ei nu ca unui oaspete, ci ca unui stăpân cu personalul său. Înghețul care îi paralizase mintea și limba s-a risipit. Nu era sigură că ar putea să-și ofere chiar și lapte. În bucătărie, Aliona a început să prepare cafea, mirându-se ce fel de cafea era aceea cu 3 linguri de zahăr. A băut chiar și puțin vin, trebuia să-și calmeze nervii, să se încălzească și să-și ia viața în mâini. Acum el va bea cafeaua lui și va pleca, își spunea Aliona, punând paharul gol pe masă. Nu hrăniți animalele din mână. A răsărit în mintea ei un avertisment care de obicei stă pe cuști în grădina zoologică. Aliona a zâmbit, dar acum se pregătea să răsplătească un prădător care stătea în apartamentul ei, incredibil de frumos, dar periculos și sălbatic. Strângându-se la oaltă, a intrat în sufragerie și aproape în aceeași secundă a fost pe punctul de a lăsa tava să-i cadă. Maxim, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, răsfoia traducerile ei ale textelor tehnice, dar cel mai important, la ele era atașată corespondența personală cu clientul. Îți pierzi timpul cu o muncă atât de prost plătită, crede-mă, știu cât valorează pe piața de astăzi, a spus el cu încredere. Atunci a observat confuzia din ochii Alionei. Dacă aș fi în locul tău, aș asculta părerea unei persoane care nu ți este indiferentă. Dar tu nu ești în locul meu. Ținându-și furia, a răspuns Aliona, și pentru informația ta, nu s-a putut stăpâni. Știu singură că nu-mi pot permite să nu îndeplinesc aceste comenzi. Poate există și alte opțiuni, a murmurat ea, nevrând să se deschidă în fața unei persoane străine. Dar oricum nu știi toate circumstanțele. Foarte bine. A lăsat documentele deoparte și a luat cafeaua cu calm, fără a-i păsa de emoțiile pe care le-a stârnit în ea cu lipsa sa de ceremonie. Mulțumesc pentru cafea, a spus el, bând-o în 2 înghițituri, și s-a îndreptat spre ușă. Mulțumesc că m-ai condus acasă. Deja la ușă, Aliona, ezitând puțin, a întrebat. Ești bine? Normal. Încă o dată, mulțumesc pentru cafea, dar cred că trebuie să plec. Nu vreau să te irit cu prezența mea mai mult decât am făcut deja. Nu este vina ta. Aliona a zâmbit trist. Eu sunt vinovată. Ești întotdeauna așa? A întrebat el, încruntându-se. În ce te învinovățești? În comportamentul meu oribil? Aliona aproape că nu a auzit întrebarea. Toată atenția ei era concentrată pe buzele lui senzuale.
A vrut foarte mult să simtă cum aceste buze se lipesc de ale ei, în săruturi pasionale, cum puterea lui se revarsă în ea. El nu a sărutat-o. Maxim doar a dat la o parte o șuviță de păr de pe urechea ei. Seara aceasta s-a dovedit, s-a gândit el, căutând cuvinte, a fost neașteptat de plăcută. Mă bucur că nu te-ai plictisit, a spus ea automat. Crede-mă, am fost departe de această idee. Apoi i-a zâmbit vesel. Pot să te întreb ceva? De ce să te obosești cu întrebări? A glumit ea, înghițind un nod în gât. Cum poate o persoană atât de tânără și atrăgătoare să fie atât de cinică? Cinică? Aliona a zâmbit larg, neobservând că este așa. Dar ce zici de afirmația ta recentă, complet impregnată de cinism, că dragostea adevărată nu există? Poate că pur și simplu nu ai avut ocazia să experimentezi acest sentiment? Oh, nu, mulțumesc. Odată m-am îndrăgostit, nu mai vreau. De ce așa? Nu vreau să mă amintesc despre asta. Dar pentru o persoană care îi provoacă pe alții la sinceritate, ești mult prea închisă. Pentru că nu este nimic de amintit. Atunci de ce nu te deschizi puțin în fața mea? Te rușinezi de sentimentele tale sau te temi de mine? În ochii lui dansau demonii. Ea și-a ridicat capul. Nu am nimic de care să-mi fie rușine. Te rog, dacă insiști. Am fost logodiți timp de 2 ani, dar apoi starea tatălui meu s-a agravat, am avut o mulțime de grisi. Într-una din acele zile l-am găsit pe Petru în pat cu așa zisa mea cea mai bună prietenă. Așa că ai rupt logodna? Fără nicio emoție, ca la un proces, a întrebat Maxim, doar ochii lui s-au strâns. Nu, a răspuns Aliona. Am fost prea ocupată. Am consolat-o pe mama, am ajutat-o pe tata. Deci nu ai încercat nici măcar să-i smulgi sufletul și să-i faci un scandal? Nu, îi plăcea foarte mult mamei. Era atât de bun cu ea. Când tatăl a murit, s-a oferit să sune rudele, s-a ocupat de înmormântare, m-a susținut chiar și în timpul înmormântării. Am suportat pentru mama. Dacă nu aș fi aflat despre trădarea lui, aș fi ieșit cu el. Și unde este acum? Cu Katia? Acea prietenă. Atunci merită să plângi? Consideră-te fericită și că te-ai eliberat la timp de el. Totuși, aceasta nu este o scuză pentru a deveni cinică. Dacă logodnicul tău s-a dovedit a fi un nenorocit, nu înseamnă că toți bărbații sunt așa. Oh, poate așa este, dar odată mi-a fost suficient pentru toată viața. Hai, Aliona, ești o fată rațională. Orice fleac poate duce la sfârșitul celor mai serioase relații, așa că nu s-a întâmplat nimic groaznic cu tine. Și tu ești întotdeauna atât de înțelegător. A întrebat ea acid. Nu, ironia ei a trecut pe lângă el, nici măcar nu l-a atins. După o pauză, a întrebat, poate vrei să împărtășești ce s-a întâmplat în afară de asta? Nimic. A aruncat repede, ascunzându-și mâinile tremurânde. Îți este puțin povestea mea? Maxim a tăcut, privindu-i ochii, iar Aliona a întors privirea, speriată de perspicacitatea lui, dar spre bucuria sau dezamăgirea ei, el nu a insistat. Scoțând din buzunar cheile de la mașină, a suprimat un iaun și deja la ușă a spus: Ei bine, încă o dată, cafeaua a fost excelentă. Și atunci Aliona a realizat clar că Maxim nu iese doar din apartamentul ei, ci pleacă din viața ei. Și el nu voia să meargă acasă. Nu voia să sune la soră și să-i spună unde a petrecut seara. Nu voia să se regăsească din nou singur în camera sa de hotel. Voia să rămână cu Aliona. Și nu pentru că ea era frumoasă. Femeile frumoase se întâlnesc la fiecare colț în lumea modernă. Dacă i-ar fi trebuit doar intimitate de la ea, ar fi putut să-i găsească ușor o înlocuire. Din fericire, nu erau lipsă femei care să fie de acord să-i încălzească patul. Nu, el avea nevoie de ea anume. Obosită, epuizată de îndoieli, Aliona, totuși, își petrece timpul cu el și nu cere nimic în schimb, și aceasta era cea mai surprinzătoare. S-a întors spre ea. Cred că aș putea să plec acasă, dar nu o voi face. Ochii ei s-au lărgit, iar lui nu-i mai trebuia nimic. A citit totul în verdele ochilor ei, dorințele. Era la fel de indiscutabil ca ploaia de afară. Aliona stătea, ținându-se de tocul ușii cu ambele mâini, pentru că genunchii ei tremurau. Voia să închidă ușa, dar nu putea să miște nici măcar un deget. Voia să spună da, în ciuda faptului că mintea ei striga nu. Ca într-un film încetinit, Aliona a privit cum o mână coboară, aproape atinându-i umărul, Maxim și-a plecat capul,
atinându-i fața cu cealaltă mână. Aliona nu a putut să-și întoarcă nici măcar capul, deși atingerea lui o ardea. O dorință nebună de a se lăsa în voia acestor mâini puternice, de a ceda tentației, lupta cu bunul simț, iar bunul simț părea să piardă. Aliona încerca să se convingă că Maxim ar fi la fel de nepotrivit în dormitorul ei, ca de exemplu, la locul ei de muncă în salonul de comunicații. Dar toate protestele erau acoperite de sângele care bătea în tâmple. Cum poate fi așa? Dacă chiar acum el stă atât de aproape de ea încât aude bătăile inimii lui, îi aude respirația, vede ochii albaștri în care pentru prima dată nu există frig. Dimpotrivă, focul care arde în ei o mistuie, îi trezește sentimente pe care nu le-a mai experimentat. Vrea să încerce asta, se gândea Aliona, hipnotizată, privind cum capul lui se apleacă tot mai jos. Buzele lui s-au oprit în fața buzelor ei, iar Aliona nu a leșinat. Toate simțurile ei s-au intensificat, pielea a devenit atât de sensibilă încât părea că mai este o secundă și se va aprinde de scânteile electrice care treceau între ei. Când el a atins cu limba buza ei de jos, ca și cum ar încerca să o guste, Aliona a oftat aproape de dezamăgire. Voia să simtă buzele lui pe ale ei, dar Maxim, ca și cum ar fi provocat-o, continua să-i atingă buzele cu limba. Iată că le-a prins ușor cu dinții, iar Aliona a tremurat de presimțire, s-a întins spre el și, după o secundă chinuitoare, epuizantă, s-a lipit de buzele ei. El o săruta încet, aproape cu lăcomie, forțând-o să se apropie de el pentru a simți pe deplin senzualitatea care se trezea în ea, ca un vulcan trezit. Maxim i-a pus palma pe gât și a tras-o mai aproape. Sau ea s-a lăsat pur și simplu spre el. Aliona nu știa, nici nu voia să afle. Se pierduse în vârtejul care o ducea tot mai departe de fata rațională care se obișnuise să se considere. Tot ce putea să gândească era că acest sărut nu se va termina niciodată. În cele din urmă, Maxim s-a desprins de buzele ei. Nu putem, a murmurat Aliona, încă neputând să-și recâștige capacitatea de a gândi rațional. De ce nu? De fapt, de ce? Ceata din cap, ceata din față îi îngreuna concentrarea. Pentru că nu caut parteneri pentru o noapte. Și cine vorbește despre o noapte? Ne găsim atractiv unul pentru celălalt. Nu-i așa? Aproape i-a șoptit Maxim la ureche. Dar eu nu știu nimic despre tine. Ne cunoaștem doar de câteva zile. Dar asta va fi ușor de corectat dacă recunoști evidentul. A tremurat, de pe buzele ei a scăpat un gemet, neștiind încotro să meargă, încrede-te în instinct. Nu sunt oare acestea gândurile ei? Și ce acum? Instinctul ei striga literalmente. Dacă va permite acestei șanse să-i scape printre degete, va regreta asta toată viața. O noapte cu un bărbat care o face să se simtă femeie în toată puterea cuvântului. Când va mai avea soarta să-i ofere un astfel de cadou? Și va fi el, Aliona? În vocea lui fermă se auzeau note aproape imploratoare. Maxim s-a afundat în curba gâtului ei. Buzele lui s-au aflat chiar în adâncitura de pe gât. Apoi s-au ridicat mai sus, atinând vena albastră. Nu vreau să rămân singur. Așa că, fără să aștepte un răspuns, Maxim a intrat în apartamentul ei, a închis ușa în urma lui și și-a dat jos sacoul. Aliona s-a simțit complet neajutorată și dorită. Aliona se trezea încet. Ochii ei erau încă închiși, dar simțea privirea lui asupra ei. Deschizând ochii, a clipit o secundă, necrezând ceea ce vedea în ochii lui incredibil. Maxim o privea cu lăcomie. Ca un om flămând care se uită la mâncare, pe spatele ei au trecut fiori. Aliona a zâmbit, fără a simți nici cea mai mică jenă, nici de admirația lui sinceră, nici de amintirile nopții trecute. Maxim stătea pe o parte, sprijinindu-se pe cot și o analiza, de parcă ar încerca să imortalizeze fața în cele mai mici detalii. Din ochii lui, de obicei reci, radia căldură, iar ea s-a întins dulce în razele lor, aproape că a început să miorlăie, ca o pisică, când mâna lui a atins cotul ei. "Bună dimineața!" a spus el, mângâind-o pe umăr. "Care sunt planurile tale pentru astăzi?" A întins Aliona, închizând ochii și inalând mirosul pasiunii care nu se evaporase încă, dorind cu disperare să prelungească magia și refuzând să se întoarcă în realitate. Maxim merită să uiți de muncă și de dificultățile financiare. Oare cere atât de mult? Dacă nu ai planuri, aș dori să discutăm despre acțiunile noastre viitoare în ceea ce privește căsătoria. Și Aliona a vrut să se ciupească pentru a înțelege dacă este un vis. Cuvintele lui au readus-o în realitate, iar Maxim între timp a continuat.
Cred că ar fi mai bine dacă ne-am căsători. Totul a fost spus într-un ton astfel, încât o persoană care nu știe limba rusă ar fi crezut că se discută despre vremea de afară sau despre o plimbare la magazin pentru cumpărături. O soție nu mi-ar strica. Aș spune chiar că am nevoie de ea. Nici mie nu mi-ar strica o femeie. A zâmbit Aliona, o ajutoare de gospodărie care să calce, să aibă grijă de curățenie în casă și să-mi prepare cafeaua așa cum îmi place. Vorbesc serios. Și eu, a declarat Aliona. E rândul tău să prepari cafeaua, așa că o linguriță de zahăr pentru mine. Nu înainte de a răspunde la întrebarea mea. Dar ai întrebat ceva? Aliona, sunt absolut serios. M-am gândit la asta de la răsărit și am ajuns la concluzia că căsătoria noastră va fi o soluție excelentă. O soluție pentru ce? Ei bine, de exemplu, problemele tale financiare. Ar trebui să te preocupe problemele mele financiare? Aliona a decis să schimbe subiectul. Noaptea a fost pur și simplu de poveste, a spus ea sincer. Știu. Nu este deloc în caracterul meu să aduc un străin în pat, dar s-a întâmplat și nu regret deloc. Așa că te rog, Maxim, nu distruge farmecul minunii nopții noastre cu discuții stupide despre căsătorie. Te asigur, vei înțelege curând că acestea nu sunt deloc discuții stupide, ci oferte serioase de căsătorie. Maxim avea de fapt planuri serioase în legătură cu Aliona, în dragostea căreia nu avea nicio îndoială. Era doar un singur secret pe care nu intenționa să-l împărtășească fetei, cum a reușit să pună în aplicare o mistificare cu ușa deschisă, iar apoi închisă a apartamentului ei. Se mândrea în sinea lui cu acest plan, care deschidea perspective pentru cunoașterea lor, fără să știe despre un mic detaliu. Aliona a recunoscut mirosul parfumului lăsat după jaful apartamentului ei, deoarece acesta era parfumul francez preferat al tatălui ei. Ziua logodnei a fost decisă să fie sărbătorită acasă la Aliona, în cercul celor mai apropiați prieteni. Toți s-au dovedit a fi punctuali și au venit exact la timp, căci, după cum se știe, punctualitatea este politețea regilor. Aliona nici măcar nu a reușit să pregătească masa când a sunat interfonul. Ei bine, te felicit! Se uita nedumerită la Serghei, care se îndrepta înainte, fața lui fiind aproape complet acoperită de un imens buchet de trandafiri. Ina și Eugen se agățau în spate, cu pungi mari în mâini. Iată-ți un buchet festiv, a anunțat Serghei cu mândrie, altfel ar fi fost cam neplăcut. Este o sărbătoare, trebuie să o marcăm cum se cuvine. Aliona se uita confuză alternativ la Serghei, apoi la Ina și Eugen, care zâmbeau cu pachetele lor stupide și nu știa ce să spună. Ei bine, de ce stai ca o statuie? Ia-le! O să-l pui în vază. I-a întins Serghei buchetul. Dar unde este Maxim, celălalt sărbătorit? A alergat după șampanie. Ar trebui să se întoarcă în curând. Aliona a luat singura vază pe care o avea, a umplut-o cu apă și a pus trandafirii. Arătau minunat. Toți au trecut în bucătărie, unde ea a preparat în sfârșit cafea adevărată, preparată într-o turcă specială. Ce plăcere era să te bucuri de aroma espresoului proaspăt preparat, nu să te otrăvești cu pulbere solubilă, despre care se spunea că este plină de aditivi chimici. În acel moment, Maxim a intrat în apartament, gâfâind, fiind împins de sunetul sticlelor de șampanie care se ciocneau melodios în pungi în ambele sale mâini. Toți s-au adunat imediat în jurul lui, au început să-l îmbrățișeze și să-l felicite. În general, a început o agitație zgomotoasă. Maxim, cum a putut, s-a apărat glumeț, cerându-le să nu-l deranjeze să scoată paharele și să le umple cu vin spumant. Între timp, profitând de faptul că toți erau distrați, ca o adevărată vrăjitoare, a scos din gențile sale diverse recipient. Acolo erau tot felul de salate, feluri de pește și mezeluri, chifle, prăjituri, legume și fructe. Într-o clipă, a creat o abundență gastronomică pe masa aproape goală a Alionei. Toți s-au așezat cu decență. Aliona a pus fiecăruia câte o farfurie, lângă ele frumoase pahare, pentru o astfel de ocazie a scos cea mai festivă veselă, s-a auzit un zgomot puternic când dopul a sărit, Maxim a turnat șampania. Ina s-a ridicat și, în calitate de prietenă apropiată, a rostit un toast. Dragi oaspeți și cuplu îndrăgostit, astăzi aș dori să spun câteva cuvinte de căldură și sinceritate despre două persoane uimitoare, ale căror inimii sunt legate prin legături indisolubile de dragoste. Maxim și Aliona, două persoane, fiecare dintre care luminează totul în jur cu lumina sa, și astăzi, în această seară minunată, ne-am adunat pentru a sărbători dragostea și devotamentul lor reciproc. Dragă Maxim, ai fost întotdeauna un exemplu excelent de bărbat adevărat.
Nu doar că ai susținut-o pe Aliona și sunt sigur că vei face asta și în continuare, în cele mai dificile momente, dar o vei însoți și în toate momentele fericite ale vieții cu adevărat călduros și cu bucurie. Bunătatea și grija ta nu cunosc limite, iar astăzi suntem siguri că ești jumătatea indispensabilă a sufletului și inimii Alionei. Aliona, ai găsit nu doar dragoste în viața ta, ci și un sprijin de încredere în persoana lui Maxim. Împreună creați nu doar un simbol al căldurii și armoniei în viață, ci și treziți această dragoste în inimile fiecăruia care vă înconjoară. Ești o mireasă frumoasă cu ochi strălucitori și suntem siguri că Maxim va fi mereu alături de tine pentru a te susține și a-ți împlini împreună cele mai dragi vise. Dragi Aliona și Maxim, astăzi ridicăm paharele pentru dragostea voastră neclintită, pentru fericirea și bucuria voastră, pentru viitorul vostru plin de bunătate și fidelitate. Fiecare nouă zi să vă aducă bucurie, înțelegere reciprocă și căldură, iar relația voastră să devină o temelie solidă pentru o fericire și dragoste fără margini. Așa că ridicați paharele, prieteni, și să bem pentru Aliona și Maxim, două personalități care au transformat dragostea și prietenia într-o combinație perfectă. Pentru viața lor lungă și fericită împreună.